Residence este un proiect imobiliar nou pe piața brașoveană, care se adresează tuturor celor care își doresc să achiziționeze o garsonieră sau un apartament de 2, 3 sau 4 camere. Ansamblul include 5 blocuri, a căror construcție va demara în luna aprilie anului 2015 și se va finaliza în decembrie 2017. Constructorul și dezvoltatorul proiectului este compania EREN, a cărei experiență de peste 10 ani pe piața românească garantează atât calitatea execuției, cât și alegerea materialelor premium. Ansamblul rezidențial House Residence este amplasat în cartierul Tractorul, într-o zonă calmă și sigură, dar totodată ușor accesibilă și liniștită. Suntem flexibili atât în ceea ce privește compartimentarea și finisajele apartamentelor, cât și modalitățile de plată adaptate oricărui profil de cumpărători.